Majoritatea oamenilor cred că pentru a face mai mulți bani, trebuie să ai idei mărețe, dar adevărul este că cele mai profitabile oportunități sunt de obicei chiar în fața noastră, ascunse în lucrurile simple, unde aproape nimeni nu observă. În timp ce mulți urmăresc aceleași afaceri vechi, cum ar fi cafenele, magazine de haine, fast food-uri și altele asemenea, există oameni care construiesc mici imperii cu idei atât de simple, încât par invizibile, până când vezi câți bani generează. Și asta este ceea ce vei descoperi astăzi. 10 afaceri simple, diferite și extrem de profitabile, de care aproape nimeni nu profită, dar care ți-ar putea schimba complet viața financiară. Dacă ai simțit vreodată că succesul nu înseamnă să muncești mai mult, ci să muncești mai inteligent, rămâi pe fază, pentru că doar una dintre aceste idei ar putea fi punctul de cotitură pe care l-ai așteptat. Dacă simți asta în interior, scrie în comentarii: sunt gata să construiesc ceva al meu. Fă-o ca cineva care activează începutul noii sale vieți financiare, pentru că ceea ce urmează să auzi ți-ar putea deschide căi pe care foarte puțini le-au văzut. Jar Lab, microafacerea pe care nimeni nu o vede. Majoritatea produselor grozave pe care le vezi pe un raft au început în bucătăria sau atelierul cuiva. Un borcan, o etichetă și o idee puternică, asta a fost suficient pentru ca brandurile care generează milioane astăzi să facă primul pas. Brandurile mici de cosmetice naturale, uleiuri esențiale, săpunuri artizanale, miere organică, sosuri gourmet sau condimente premium se confruntă adesea cu aceeași problemă. Nu au capitalul necesar pentru a plăti fabricile să ambaleze și să ambaleze profesional produsele lor. Și aici apare oportunitatea ta. Poți crea un atelier de microambalare și etichetare, un laborator de borcane care să ofere acestor mici producători exact ce au nevoie. Borcane curate, măsurate, sigilate și gata de comercializare. Costul unui borcan mic de sticlă sau plastic poate fi de aproximativ 0,10 până la 0,15 $ pe unitate. Serviciile de fracționare pot percepe între 0,30 și 0,70 $ pe sticlă, iar multe mărci lucrează cu loturi de 500 până la 1000. Acest lucru se poate traduce în venituri lunare de 2000 până la 4000 de dolari, cu operațiuni minime și fără a fi nevoie de mașini mari. În plus, puteți oferi servicii complementare, cum ar fi proiectarea și imprimarea etichetelor personalizate, sigilarea termică sau în vid, controlul de bază al stocurilor. Este un model de afaceri aproape invizibil, dar vital. O rotiță silențioasă într-o mașinărie comercială și în aceasta constă puterea sa. Bucătării fantomă locale, restaurante fără sală de mese, doar o inimă. În timp ce mulți visează să deschidă restaurante luxoase, tot mai mulți consumatori caută altceva: mâncare de calitate, gătită acasă, livrată rapid și fără complicații. Așa numitele bucătării fantomă, care sunt restaurante care nu au o sală de mese fizică și funcționează exclusiv prin livrare, au crescut cu rate anuale de 25% în țări din America Latină, Europa și Asia. Ceea ce a fost odată un experiment este acum un fenomen global. Nu aveți nevoie de o locație sau de chelneri scumpi. Tot ce aveți nevoie este bucătăria dumneavoastră, un meniu foarte concentrat și o prezentare impecabilă. De exemplu, vă puteți specializa în boluri energizante cu ingrediente proaspete, lipii proteice cu conținut scăzut de carbohidrați, deserturi sănătoase în ambalaje biodegradabile, o bucătărie bine gestionată, cu 3 sau 4 feluri de mâncare reprezentative, poate genera între 2000 și 5000 de dolari pe lună. Marja netă poate depăși 40%, deoarece nu plătiți chirie comercială sau personal de recepție. Comenzile sunt gestionate exclusiv prin intermediul platformelor de livrare și ale rețelelor sociale, reducând la minimum costurile fixe. Este ca și cum ai deține un restaurant fără povara deținerii unui restaurant și cu avantajul că poți scala prin crearea unui al doilea brand din aceeași bucătărie, multiplicându-ți veniturile fără a-ți dubla cheltuielile. Dacă poți vizualiza această cale, scrie în comentarii: nimic nu mă oprește, totul mă conduce. Fă din asta un pact tăcut cu tine însuți, primul pas către propria ta bucătărie invizibilă. Stații de apă premium, care vând cea mai esențială resursă. Apa este cel mai elementar pun al vieții și, paradoxal, unul dintre cele mai valoroase dacă este furnizat inteligent.
În ultimul deceniu, piața globală a apei îmbuteliate a depășit 300 de miliarde de dolari și continuă să crească deoarece oamenii caută calitate, puritate și sănătate în fiecare înghițitură. Dar există un punct orb pe care puțini îl văd. Oamenii nu mai vor doar să cumpere apă, vor să o reunte într-un mod ecologic și fiabil. Iată oportunitatea ta! Instalează o stație de reumplere cu apă premium, unde clienții își pot reumple sticlele reutilizabile cu apă filtrată îmbogățită cu minerale esențiale precum calciu, magneziu și potasiu. În plus, poți oferi abonamente lunare cu prețuri speciale, încurajând clienții fideli. Investiție inițială estimată între 1500 și 2500 de dolari per unitate de filtrare, sistem de reumplere și stoc de recipiente reutilizabile. Profitabilitate medie 30% net lunar, cu potențial de creștere de până la 50% în zonele cu trafic pietonal intens. Costuri de operare reduse. Apa filtrată costă fracțiuni de cent pe litru, dar se vinde cu 0,30 până la 0,50 dolari pe litru. Ceea ce vinzi nu este doar apă, este încredere lichidă, sănătate care curge din mâinile tale în viețile altora. Și atunci când transformi cel mai esențial produs într-un ritual, nu doar câștigi bani, câștigi relevanță. Biblioteci de scule. Închirierea a ceea ce toată lumea are nevoie, dar nimeni nu are. Trăim într-o epocă a consumului excesiv, dar și a unei conștientizări crescânde. Mulți nu mai vor să dețină obiecte pe care le vor folosi o singură dată. Vor acces la ele fără a fi nevoiți să le cumpere. O bibliotecă de scule este exact asta. Un spațiu mic unde oamenii pot închiria burghii, șlefuitoare, scări, ferăstraie, compresoare sau cărucioare de încărcare pe zi sau pe oră. Plătești o singură dată pentru inventar și apoi ești plătit de fiecare dată când cineva are nevoie de el. O investiție inițială de 3.000 până la 5.000 de dolari US îți permite să achiziționezi între 30 și 50 de scule variate utilizate în mod obișnuit. Taxarea între 5 și 25 US pe zi de utilizare, în funcție de tipul de sculă, poate genera venituri de 800 până la 1500 US pe lună, începând cu primul trimestru. Majoritatea utilizatorilor plătesc un depozit rambursabil care le protejează investiția și încurajează o bună utilizare. Acest model combină cei mai buni din ambele lumi, economia colaborativă și un flux constant de venituri pasive. În timp ce uneltele tale stau pe rafturi, capitalul tău continuă să lucreze pentru tine. Grădini verticale urbane, cultivând bogăția în doar câțiva metri pătrați. Într-o lume în care suprafața urbană valorează aur, fiecare colț neutilizat este capital latent. Grădinile verticale transformă pereții, balcoanele sau acoperișurile în mici fabrici de alimente gourmet. Nu este vorba doar despre plantarea semințelor, ci despre proiectarea unui sistem hidroponic eficient care funcționează ca o linie de producție. Imaginați-vă un turn de 1 metru pătrat care găzduiește 40 de salată verde sau căpșuni, gata de a fi recoltate la fiecare 21 de zile. Aceasta este echivalentul la aproximativ 700 de unități pe an, iar dacă fiecare se vinde cu $1, generați 700 de dolari pe metru pătrat anual, în timp ce cultivarea tradițională abia produce 70 de dolari în același spațiu. În plus, aceste produse au o etichetă invizibilă, dar puternică, proaspet, local și sustenabil. Acest lucru permite prețuri premium. Restaurantele cu produse naturiste și magazinele gourmet plătesc adesea între 3 și 10 ori mai mult pentru microverzețuri, busuioc proaspăt sau mentă proaspăt tăiată decât pentru produsele industriale. Investiția inițială este mică și scalabilă. Cu aproximativ 300 până la 600 de dolari puteți instala un sistem vertical de bază cu irigații automate. Și partea cea mai bună, odată instalat, necesită mai puțin de o oră pe zi pentru întreținere. Este ca și cum ai avea un mic bancomat pentru frunze verzi pe acoperiș. Acest model nu produce doar alimente, promovează o mentalitate a abundenței. Dacă simțiți așa, spuneți: nimic nu mă oprește, totul mă conduce. Atelier de reciclare creativă, transformând deșeurile în comori. Trăim într-o era excesului și a privațiunilor creative. În timp ce tone de materiale utile ajung la gropile de gunoi, consumatorii caută obiecte cu suflet, istorie și scop. Această lacună este o mină de aur pentru cei care îndrăznesc să o vadă. Un atelier de reciclare creativă nu necesită utilaje industriale. Tot ce ai nevoie sunt unelte manuale,
imaginație și un ochi pentru a detecta valoarea acolo unde alții văd gunoi. Bucățile de lemn pot fi transformate în rafturi rustice, sticlele în lămpi suspendate, resturi de material textil în perne exclusive. Magazinele locale și piețele de design adoră piesele unice. O bancă făcută din paleți se poate vinde cu 80 până la $120, când costul materialelor este de abia 10 până la $15. Și dacă o promovezi pe rețelele de socializare, fiecare creație devine conținut, o poveste, un brand personal. Lucrul interesant este că stocul nu te costă bani. Îl recuperezi din deșeuri, magazine de hardware care lichidează articole excedentare sau chiar donații. În acest fel, marjele tale depășesc cu ușurință 400%, iar pe măsură ce crești, poți incorpora colaborări cu artiști locali sau chiar oferi ateliere de reciclare plătite. Consultanță pentru întreprinderi mici. Valoarea experienței dumneavoastră. Imaginați-vă un mic magazin de familie. Rafturi pline, program lung, dar profitul abia suficient pentru a supraviețui. Nu este vorba de lipsă de efort, este o lipsă de direcție strategică. Multe întreprinderi mici nu știu cum să stabilească prețuri care să acopere costurile reale, cum să își controleze stocurile pentru a evita pierderile silențioase sau cum să îmbunătățească serviciul clienți pentru a-și păstra clienții. Dumneavoastră puteți fi busola pe care nu au avut-o niciodată. O consultanță de 2 ore poate costa între 80 și $120. Cu 10 afaceri pe lună, ați genera între 800 și $1.200 pe lună, lucrând doar câteva ore pe săptămână. Dacă transformați aceste sesiuni în planuri lunare cu urmărire, puteți crea venituri stabile și recurente. Genul de venit care aduce liniște sufletească. Și partea cea mai bună, vindeți un atu invizibil și puternic, cunoștințele dumneavoastră, fără a fi nevoie de stocuri, echipamente sau spații. Fiecare idee a ta care le îmbunătățește marjele de profit, le crește vânzările sau reduce risipa, este valoare pură pentru care vor plăti cu bucurie. Dacă acest lucru rezonează cu tine, scrie în comentarii. Mintea mea este cel mai mare atu al meu. Pentru că experiența ta este cea care poate schimba destine financiare întregi. Agenție locală pentru creatori, conectând talentele cu lumea. Talentul fără vizibilitate este ca aurul îngropat. Are valoare, dar nimeni nu-l vede. În fiecare oraș există bucătari, artiști, muzicieni, artizani și instructori străluciți care trăiesc cu venituri mici, pur și simplu pentru că nu știu cum să se prezinte lumii digitale. Aici intervii tu. Poți crea o microagenție digitală specializată în creatori locali și să oferi gestionarea rețelelor lor sociale, postarea de fotografii, videoclipuri și conținut captivant, gestionarea mesajelor, comenzilor sau rezervărilor, crearea de strategii de vânzare online, cursuri, produse, colaborări, sponsorizări. Poți percepe între 200 și $500 pe lună pentru fiecare creator gestionat, în funcție de serviciile incluse. Cu doar 5 clienți activi, ai genera între $1.000 și $2.500 pe lună, lucrând de acasă cu telefonul și internetul. În plus, pe măsură ce crești, poți delega sarcini repetitive și te poți scala fără a pierde timp, transformând agenția ta într-un sistem automat de venituri. Vei transforma talentul în venituri, visele în branduri și persoanele invizibile în modele vizibile. Și, în acest proces, reputația ta va crește cu fiecare poveste de succes pe care o creezi. Dacă această viziune rezonează cu tine, scrie în comentarii. Îmbrățișez succesul și fericirea în viața mea. Pentru că, deschizând calea pentru alții, inevitabil vei deschide calea și pentru tine. Imprimare Boutique. Produse personalizate de înaltă calitate. Într-o lume saturată de produse generice, produsele personalizate devin un lux emoțional. Un planner simplu poate costa $5 la o papetărie sau $35 dacă are inițiale gravate, hârtie groasă și ajunge într-o cutie magnetică cu o panglică de mătase. Ceea ce se schimbă nu este produsul, ci experiența. Acest tip de afacere nu concurează pe volum, ci pe valoarea percepută. Cu o mini-tipografie acasă, o imprimantă de înaltă rezoluție, un cutter de vinil sau laser și consumabile bune, puteți crea plenere și agende corporative personalizate, cărți de vizită cu finisaje metalice, ambalaje premium pentru branduri locale, cadouri de afaceri cu o identitate vizuală,
Un set de cărți premium vă poate costa $1,50 în materiale și se poate vinde cu 10 sau $12. O cutie de prezentare poate costa $4 și se poate vinde cu $25. Cu doar 20 de comenzi săptămânale în medie de $15, puteți ajunge la $1.200 pe lună lucrând de acasă. Și cu o prezență pe rețelele de socializare precum Instagram sau pe marketplace-uri precum Etsy, produsele tale pot ajunge oriunde în lume, fără a fi nevoie să închiriezi o locație fizică. Această afacere transformă designul în profitabilitate. Pentru că atunci când vinzi experiențe, nu concurezi pe preț, concurezi pe dorință. Dacă simți că această viziune rezonează cu tine, scrie în comentarii: nimic nu mă oprește, totul mă motivează. Pentru că creativitatea ta poate fi cheia pentru a debloca noi surse de venit. Clubul de învățare financiară. Creșterea învățându-i pe alții să crească. Cunoștințele financiare sunt unul dintre cele mai rare bunuri și, în același timp, unul dintre cele mai profitabile. Milioane de oameni vor să învețe cum să-și gestioneze banii, să scape de datorii, să investească, să-și facă economii sau să-și planifice viitorul, dar nu știu de unde să înceapă. Aici, expertiza ta poate deveni un bun recurent. Poți crea un club online cu un abonament lunar unde oferi sesiuni live săptămânale despre finanțe personale, investiții sau bugetare, ghiduri descărcabile și foi de calcul gata de utilizare, mentorat de grup pentru a răspunde la întrebări și a menține implicarea. Cu 50 de membri care plătesc doar $15 pe lună, ai generat deja $750 pe lună. Cu 200 de membri activi, această cifră ar crește la $3.000 pe lună, împărtășind ceea ce știi de oriunde din lume, folosind doar vocea și experiența ta. În plus, este o afacere cu scalabilitate infinită. Conținutul pe care îl creezi o singură dată poate fi vândut de mii de ori fără costuri suplimentare. Construiești un activ digital care crește odată cu tine, care te plătește chiar și atunci când dormi și care schimbă vieți prin cunoaștere. Dacă această idee rezonează cu tine, scrie în comentarii: îmbrățișez succesul, banii și fericirea în viața mea. Pentru că a învăța pe alții să crească, va face întotdeauna să crească și propriile tale finanțe. Tot ce tocmai ai auzit nu sunt doar idei, sunt uși silențioase pe care aproape nimeni nu le observă pentru că toată lumea aleargă, privind în cealaltă direcție. Nu tu. Te-ai oprit deja, ți-ai deschis deja ochii. Acum, tot ce mai rămâne este să faci primul pas, chiar dacă este mic, chiar dacă este imperfect. Și când o vei face, lumea va începe să se miște odată cu tine. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine, este pentru că ești pregătit pentru următorul. Abonează-te și alătură-te mie în această călătorie. De aici, totul se schimbă.